Ce mai luptă mi-a cerut Dănuț așa într-o zi? Am decupat și aici și mai am o parte. Am reușit să pun și partea asta. Am mutat toate florile, umbrele, scaunile de pe ea. Și cam așa arată. Mai am aici să deschid asta altă despărțitură. Dar momentan așa o să rămână. Atât s-a putut astăzi.